Ordonanța de urgență care reglementează migrația primarilor a ajuns pe masa Direcției Naționale Anticorupție. Procurorii au început urmărirea penală pentru abuz în serviciu după ce PNL a făcut plângere împotriva lui Liviu Dragnea, inițiatorul proiectului. Audierea președintelui PNL este primul pas în ancheta demarată de Procurorii Anticorupție. Direcția Națională Anticorupție a început urmărirea penală in rem pentru abuz în serviciu în cazul plângerii președintelui PNL Klaus Iohannis, formulată pe numele vicepremierului Liviu Dragnea pentru inițierea ordonanței de urgență 55 din 2014 privind migrația aleșilor locali. Surse judiciare au declarat că a fost începută urmărirea penală în rem doar cu privire la faptă, respectiv pentru abuz în serviciu cu obținere de foloase necuvenite. Procurorii urmează să decidă dacă vor extinde urmărirea penală și cu privire la persoane, au precizat sursele citate. Iohannis reclamă faptul că au fost aduse vătămări prin ordonanța 55 tuturor candidaților la alegerile prezidențiale și, în general, interesului public care vizează desfășurarea alegerilor în condiții de egalitate de șanse și de legalitate. Documentul citează articolul 297 alineatul 1 din Codul Penal, potrivit căruia constituie abuz în serviciu fapta funcționarului public care, în exercitarea atribuțiilor de serviciu, nu îndeplinește un act sau îl îndeplinește în mod defectuos și prin aceasta cauzează o pagubă ori o vătămare a drepturilor sau intereselor legitime ale unor persoane fizice sau persoane juridice.